Își doresc de multă vreme o colaborare și iată, astăzi îi vedem pe aceeași scenă, Pavel Stratan și Cheo. Bine ați venit, domnilor! Bine v-am găsit! Salut, salutare! Cum a început totul? Mă, eu am făcut primul pas. Și tu ai fost hard to get sau ai acceptat din prima? Noi am mai avut o încercare. Da. Și nu ne-a reușit. La a doua s-au legat lucrurile. Noroc, nu? Deci da. vorbim despre piesă. Da, da. Vorbim despre muzică exclusiv. Da, eu, ne cunoaștem de 15 ani. Și 2005, da. Eu m-am lansat în 2005, tu mai devreme, eu deja eram fan Stratan și ne-am întâlnit pe la evenimente, așa, și tot aveam eu un gând, măi, trebuie să facem neapărat ceva împreună, că e prea, prea tare omul ăsta. Și acum câțiva ani l-am contactat cu o piesă, dar nu, n-a fost să fie. N-a și... fost despre băutură asta. N-a fost despre băutură. Exact. Asta e, știi cum e, n-ați abordat tema potrivită. Exact. Și iată că, până la urmă, revenind la substanța magică, am făcut o piesă care, de fapt, nu este despre băutură, e doar, evident, o... Corect. E despre sport, nu? Culmea. Dom'le, există. Poți face și un sport în treaba asta. Sunt oameni care sunt Liga Campionilor. Sunt chiar profesioniști. Sincer. Bun, deci ideea ți-a aparținut ție, Cheo. Măi, da? nu vreau să, nu. A fost ideea de a colabora împreună. Primul pas a fost de la mine și pe urmă fiecare a făcut partea lui. Am lucrat în trei, de fapt, pentru că a fost Pavel cu mine, dar a fost și Tom Boxer, care este un bun prieten și care a făcut magie în studio, în producție, și a ieșit Lasă-mă să beau. Eu sunt mega fan și a lui Pavel și a piesei și sper să placă tuturor. Perfect. Să fie într-un ceas bun. Da. Aveți și videoclip la piesă. Să fie cu noroc. Da, exact. Da. Videoclipul este filmat... Videoclipul este filmat în București de regizorul Mihai Laz și este... Pavel este actor în clipul lui, este... Am înțeles. La box și puteați mănâncă... Puteați încerca și o colaborare cu Las Fierbinți, cu Barul din Fierbinți. Exact, se putea face o treabă foarte bună acolo. Mulțumim tare mult de vizită! Cam asta a fost pentru astăzi, bunii mei. Ne revedem mâine la 10:30. Rămâneți acum cu Pavel Stratan și Cheo. Lasă-mă să beau, să beau până mor. Asta-i tot ce vreau, să mai sting din dor. Lasă-mă să beau, să beau până mor. Am băut o noapte întreagă și tot. Până aici cum mers, dar mai departe nu se mai poate. De-o noapte tot ce sens cum eu cu tine în ring. În meciul ăsta fără reguli care de mult își pierde scopul. Unde soarta sta la pândă, gata să ne zvârlă pusul. Destinul clar, deja mi-a spus că la sfârșit arbitru ție o să-ți rădice mâna sus. Dar asta nu mă face să mă opresc, promit, am să merg până la capăt, am să lupt până la sfârșit. Am să beau sticlă-ntreagă fără să mă opresc. Sufletul în tequila să mi-l înnec, ca să nu-mi amintesc. Să beau, să beau până mor. Asta-i tot ce vreau, să mai sting din dor. Lasă-mă să beau, să beau până mor. Am băut o noapte întreagă și tot. Rundă, pentru toate în viața aici voi plăti într-o secundă. Și dacă am păcate de carpi ai miei umeri, tu nici măcar nu m-ai doborât, dar vrei deja să mă numeri. M-ai făcut să plâng, dar nu m-am plâns. Și dacă chiar te mai bătut, nu înseamnă că m-ai și învins. Ni fric, dar nu îngheț, încă mai nișc din trunchi. Și chiar te mai făcut să cad, eu am căzut, dar nu în genunchi. Am să beau sticlă-ntreagă fără să mă opresc. Sufletul în tequila să mi-l înnec, să nu-mi amintesc. Lasă-mă să beau, să beau până mor. Asta-i tot ce vreau, să mai sting.
să mă săbesc.